Bună vlog! Bună vlog! Videoul ăsta este despre sistemul de irigație gravitațional pentru grădina noastră micuță de test și încercăm asta să o facem, așa? Da. Da, dar acum legat de grădină am început târziu. A început în toamnă, noi ne-am apucat în martie. Da, și am și lipsit foarte mult. Am lipsit foarte mult, la căpșun în Spania și la portocale. Și nu. Da. Să vedem ce iese. Da. Na, cazanul de 150 de litri. Un furtun de 1 metru. Și ăsta e aparatul de automatizare care îmi face probleme, care nu știu dacă o să meargă sau nu. Și aici încă 2-3 adaptoare. Și, hai să le asamblăm, nu? De luat apă, simplu. Și ai deja 10 litri. Opa. Așa.